Hei, blogger și abonați! Eu sunt Ana și vreau să fac un videoblog. Știu că nu sunt miază sau pot să fie la fel de mare ca Tequila sau Smenta, dar totuși vreau să încerc. Bine, câteva lucruri despre mine. Mă numesc Ana, am 12 ani, sunt din Bistrița, am un câine pe nume Pufi care dincolo doarme. Și vorbesc așa de tare pentru că nu se aude prea bine pe camera mea, deci filmez cu chestia asta. Nu e prea original. În fine, deci, prima rubrică vreau să fac adevăr și provocare împreună cu o prietenă de-a mea, Bia. Vă dau frumos mai în jos la comentarii, lăsați-ne întrebări și provocări, iar noi o să le facem. Și dacă v-a plăcut, dați un like și un share să-l vadă și prietenii. Bine, asta îmi contează la Smenta. Vă rog să nu mă jigniți. Sunt nou în chestia asta, n-am mai făcut niciodată vreun blog. Vă dați seama și voi, nu știți prea multe când începeți prima dată, dar vă rog, susțineți-mă. Și pa!